Este detaliu. Dacă ajungem în instanță salariață, este obligat, așa trebuie să plec, așa am ușit. Dar aveți un proces deja? A fost, a fost, dar a fost pe plata salariului până în decembrie 2016. Aici? Da. Ia. E unde a plecat? Ia, chiar așa, ne puteți arăta și o care pe unde a ajuns. Deci mama ea a plecat la Lungești, la Băbeni, da. Cred, da, Nea Francu, dar Nea Francu nu este. Uite, aici. Nu e Nea Francu, nu? Nu. Tot la Băbeni și... Da, altcineva de aici. Mai este aici Tina. Tina tot la Băbeni a plecat. Și Nea Popa e prin poză? Nea Popa? Prin poză pe aici? Este. Nu este. Sunt mai vechi astea. Deci cei mai mulți de aici sunt la Băbeni, la Lungești. Nu e la Rușova aici. E la Lungești. Aici e de 1 decembrie sau ceva de genul acesta, fotografia făcută? Da, sunt copii în curte. La 1 decembrie. Da. Afară beneficiare, puteți veni să păzim... Să duc cheile sus. Păziți! Da, altceva, ce activitate să desfășurăm. Dacă avem grafic... Aveți și un grafic, deci... Bineînțeles, da. Sarcinile de serviciu... Da, și graficul după care noi să venim la servicii. Deci suntem pe grafic și venim... Dar activitatea... Dar activitatea să mai desfășurăm. E pe muncii, vă dați seama acolo. Ne-a arătat și nu mă rugăm. Mă gândesc că nu se spără domnul director. Ce mai pe sus, ce-a mai rămas? Avem 2 săptămâni de când ne-au luat toți beneficiarii. Trebuie să venim, că de 9 luni de zile nu ne-am luat salariu. Așteptăm să vedem ce se va întâmpla cu noi. De aici nu o să plecăm până nu o să ne primim drepturile, că, vă dați seama, nu putem pleca. Cum să plecăm așa fără niciun drept? Dar cum ați rezistat 9 luni fără bani? Am rezistat, vă dați seama, că am mai avut pe acasă un părinte care ne-a mai ajutat, un soț care a avut salariu și am trăit dintr-un salariu cum a dat Dumnezeu. Și în perioada în care am avut bătrâni aici, vă dați seama că am venit și am muncit. Acum să zicem că venim și păzim pereții. Dar 8 luni de zile am muncit. Ce? Pe ce bază? Ce?
Nu știu cum vor proceda, în ce măsură ne vor da afară. Da, să ne dea afară, nu zice nimeni să nu ne dea, dar să ne dea drepturile pe ce am muncit. Măcar banii care am muncit, am venit aici zi de zi și am muncit pe ei. Nu e posibil în țara asta chiar așa să nu existe o lege care să ne dea drepturile noastre. E chiar strigător la cer. Văd așa și cu lacrimi în ochi puțin. Vă dați seama că am doi copii, amândoi sunt la facultate. Vă dați seama ce greu m-am putut descurca în timpul ăsta. Nu e posibil așa ceva și au bătut joc de noi, suntem niște cârpe. Chiar au șters cu noi pe jos. Ce faceți dacă nu veți mai avea un loc de muncă? Îmbălcești aici? Nu știu, în Bălcești chiar n-avem ce să facem. Nu avem ce să facem, n-avem unde să... Eu cel puțin că am fost bucătar aici în unitate, chiar n-am unde să merg în Bălcești. N-am unde să merg. Am fost la un moment dat și la dumneavoastră în bucătărie, știu cât de mult v-ați chinuit să le pregătiți bătrânilor o hrană caldă din puținul pe care l-aveați. Da, da, le-am făcut de multe ori, am adus și de acasă, din puținul nostru de acasă, am venit să le facem o perioadă, chiar am venit cu zarzavaturi de acasă, am venit cu ce am avut fiecare, ca să rezistăm până 8 luni de zile cât am putut rezista și după aceea... Vă dați seama că nu s-a mai putut face nimic, a trebuit să-i ducă pe bătrân, că a venit și frigul, trebuia să le facem căldură, mâncare nu mai aveam. A trebuit să îi ducă în alte centre ca să le asigure traiul. Câți ani ați muncit aici? Știu că înainte a fost Sunt spital. De pe timpul spitalului, am 28 de ani, lucrați în această clădire. 28 de ani? Da. Și după 28 de ani trebuie să o luați de la zero? Da. Bălășesc cu Mariana. Foarte, foarte, ca la hotel, e 5 stele. La, așa zice domn director. Ne plimbăm ca directorii prin curte. Ieri am fost la Vâlcea, m-a luat cu el, am plecat pe la 9:30, nu, ce fi la 8:30, deci am mâncat imediat de din. Și-am venit la 2, am fost la direcție, am fost pe la farmacie, la medicamente, am fost, m-a luat cu el, hai cum zice. Da, da, te-a scos în oraș, tataie, te-a scos în oraș. Da, am fost la Mircoiu, a venit, până a venit Insu, am ținut șefa de centru de la Mircoiu aici. Da, da, da. Domnul Popa. Așa și... Tata, da. Ia, fii atent un pic. Doamnă, câteodată mă apucă și 12 noaptea, nu pot să mă culc, când mă pui în pat, după ce mă pun în pat, nu pot să dorm, mi-aduc aminte cum era și cum eram. Și aici e foarte, foarte bine, dar îmi pare rău de, și normal, sunt din Bălcești, așa că ce se face? Dacă domnul Costică, primarul, că au vrea cu puțin un pic de prăzivă, au vrut așa, așa se face. Aia au făcut. Da. Lasă că mâine e ședință, îi spui eu mâine e ședință, că-l prind. Că mâine viu la Bălcești, domnul director. Da, ați crezut vreodată că acesta va fi finalul? Ați crezut vreodată că se va ajunge până aici, că acesta va fi finalul? Nu. Și nici spitalul nu va face, să știți. Nici spitalul nu se va face. Nu. Așa ne-a dus cu Zahărelu, că se face până când am eliberat... Asta, parterul, că face linie de urgență, că face nu știu ce. Domn director, care este acum în prezent aici la noi, Popescu, Gabriel, este că el dânsul e leagă, directorul la noi, la Bălcești. Poate îl cunoaște. Da, da. Cunoaște. Așa? El, că face. Nu a făcut nimic, nici până în prezent. Acum, noi, dacă primăria nu ne-a dat bani, fetele n-au luat banii de 9 luni de zile, da, personal, n-au luat bani de 9 luni de zile. Ne-au dat acum vreo lună jumătate, cu jumătate de salariu, ce e ala? Cu jumătate de salariu, ca la niște miloși, nici la miloși nu le dai atâta. Dar, înțelegeți, nu se poate așa ceva în România. Politica asta este mare, să știți. Politica e mare, mare de tot. Dar, și până la urmă, uite că ne-am autodesfințat noi, fiindcă n-am avut mâncare. Da.
N-ați mai avut apoi mâncare. Apoi nevoit să plecăm că n-am avut mâncare. Da. N-au mai avut, n-au mai avut ce să vă pună pe masă, practic. Da. Nu mai avut. A fost mușai să ne autodesfințăm. Asta a fost. Ce se face? Rău îmi pare, te Bălcești foarte, foarte rău, dar ce se face? Suntem aici la Nicolae Bălcescu, e cămin, no, standard european, e ce, ce se mai e? Aici a fost, pe vremuri, a fost spital de maternitate, s-a făcut, dar fără, așa cum aia, cum ăștia, cu banii europeni, au făcut, e ceva frumos, ceva frumos, ce se mai. Am înțeles. E, nemaipomenit, mâncarea bună este nemaipomenit. N-am cuvinte să vă spun cât de bine este. Partea de Bălcești. Da. Bine. Pe urma că a fost și la Bălcești odată. Frumos. Da. Domnul Costică, de 2 ani de zile de când a luat primar, să-i mai zic ceva, să nu-i mai zic. Da. Mai bine, mai da. Bine, vă mulțumim mult, mulțumim mult, multă sănătate vă dorim. Mulțumesc, sărmâna, mulțumesc, sărmâna. La revedere. Bine, tata, hai că vorbim mai târziu. Bine. Da, bine, da, bine. Bine, bine, la revedere. Pa, pa. La revedere, pa, pa, pa. Așa ziceți dumneavoastră, așa ați ajuns să... Să l-alintați? Da, da, are multe alinte. Ca pe tatăl dumneavoastră? Da, da, da. Așa vorbeam cu toți, nu neapărat cu Nea Popa, cu Nea Mitre, cu... Mai mulți, așa vorbeam. Și acum, așa ne-am obișnuit. Așa păstrați legătura cu dânsii, ca să fie trecerea asta, ruptura asta să fie mai ușoară? Să nu fie foarte greu, că e greu. Dânsul e un caz fericit, că a ajuns la Nicolae Bălcescu și sunt condițiile mai bune, dar sunt și altele mai nefericite. Când mai discutam de dimineață tot așa cu un beneficiar care nu e un caz fericit. Deci nu e. Adică a ajuns într-un... Da. Avea probleme... De sănătate, deci a avut probleme de sănătate și chiar spunea că l-a luat salvarea în Vâlcea și se simte rău și că îi face bine că-l sun, că... Mă rog, sunt... Exact cum ar fi fost în familia noastră. De aceea am și stat la servici, pentru că noi am venit ca și cum ne-ar fi dus la a doua casă noastră, la a doua familie. Pur și simplu eram primiți cu vorba aia bună, te... Îți venea să vii la servici. N-am mai contat că noi suntem plătiți, că e timpul nostru, că plecăm de lângă copii, că plecăm de lângă casă, că... Mă rog, nu, n-am mai contat. Întâi știam că la ora 8 trebuia să le punem masa, trebuia să-i schimbăm, trebuia să-i spălăm. Exact ca ei au ajuns ca și copiii. Deci anii bătrâneții ajung ca și copiii. Cum vă numiți, Nițulescu? Nițulescu Mihaela. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. Situația este neclară. Beneficiarii am transferat la rețeaua de GSPC-ul, i-am solicitat sprijinul Consiliului Județean, ținând cont că nu mai puteam să acordăm toate serviciile către bătrâni. Dânsii au făcut demersurile și DGASPC i-a preluat și sunt în căminele în DGASPC-ului. Câți bătrâni au fost transferați? 26 de bătrâni. 26. Da. Unde sunt împrăștiați? Sunt în nouă cămin care s-a deschis la Nicolae Bălcescu, Lungești, Zătren și Băbeni. Toți, da. Și datorii aveți în momentul de față? Datoriile se ridică undeva la 5 miliarde 400 la septembrie, la 39 septembrie. În urma plecării beneficiarilor, noi am înștiințat Consiliul Local, primarul orașului a inițiat un proiect de hotărâre privind desfințarea căminului. A fost o ceartă că privind plata datoriilor și nu s-a ajuns la un consens în vederea desfințării. De ce s-a refuzat desfințarea? De ce nu se plătesc datoriile? Domnul primar, în prima fază, a declarat că să vadă cine e vinovat de această situație. Ulterior, și-au asumat plata datorilor și blocajul a intervenit în Consiliul Local, consilierii n-au votat desfințarea. N-au fost de acord să plătească datorii? O parte din consilierii au părăsit sala. Prin datorii însemnând inclusiv salariile angajați. Avem undeva 3 miliarde 900 de drepturile salariile restante și 90 de mii furnizori achitați. Ce le spuneți oamenilor?
celor care lucrează aici? În situația în care noi nu am fost desființați, la oameni ce pot să le spun, doar am vorbit cu angajații să vină la serviciu, să ne-au apucat de igiena spațiului. Următorul pas, pentru că vă dați seama, salariații sunt din luna februarie neplătiți. Este foarte greu să, în prima fază, să achite contribuțiile pentru a putea de pensiunea de șomaj și ulterior ne vom adresa instanțe. Implicit contribuțiile la fondurile de asigurări de sănătate nu sunt plătite? Nu, niciun drept, nimic din luna februarie 2017. Din luna februarie? Da. Și oamenii n-ar avea drept de șomaj în momentul de față? În clipa de față, nu. Cum au venit acești oameni la muncă? Cum i-ați motivat? Nu aveau altă soluție. Ne venim la muncă, unitatea fiind nedesfințată, trebuia să prezintă la muncă. Eu n-am putut să le spun, nu veniți la muncă. Dacă noi nu suntem desfințați juridic. Dumneavoastră a solicitat transferul beneficiarilor? Da, nu, se creează o situație foarte dificilă. Furnizorii de alimente, medicamente, materiale de curățenie sanitare nu au mai onorat comenzile și eram în situația de a nu putea asigura toate serviciile. Și atunci ne-am adresat Consiliul Județean, am găsit sprijin la domnul președinte. Ce sprijin? Ce fel de sprijin? Sprijin în vederea preluării beneficiarilor, pentru că deja SPC-ul putea să transfere doar cazurile sociale, dar dânșii au înțeles situația critică și au transferat toți bătrânii. Dar Consiliul Județean nu va oferi și un sprijin financiar? Consiliul Județean a venit, noi acum pe 10 a fost al șaptelea proiect de desființare. Consiliul Județean a venit tot timpul cu propunerea de preluare a acestei instituții cu tot, cu patrimoniu, salariați, beneficiari, pentru înființarea unui centru de îngrijire și asistență. Dar n-a fost de acord Consiliul Local cu această propunere. Dar financiar să vină cineva să vă spună, vă dau această sumă să cumpărați medicamente sau mâncare bătrânilor? Nu. Am avut promisiunea că mai mult de aia s-a dus atât de mult timp, promisiunea de la minister că la rectificarea din septembrie care a avut loc se vor acorda sume de bani pentru plata arieratelor. În situația aceasta noi făcusem către Consiliul Local un nou plan de reorganizare, cu o nouă taxă, o nouă contribuție, dar baza era aceea plata arieratelor. Și în situația în care noi n-am primit niciun leu pentru plata datoriilor, n-am putut continua. Câți angajați aveți acum? 25. 25. Nu am eu. Eu m-am adresat, am întrebat și la ITM situația dânșilor, pentru că dacă n-ai vândat activitate, este foarte dificil, adică vii la muncă și n-ai activitate pentru încetarea raportului de muncă al dânșilor, dar cei de la ITM, cei de juriști mi-au spus că fără hotărârea Consiliului Local nu putem lua această măsură. Dar chiar la ITM nu s-a plâns niciun angajat, că nu și-a primit banii, n-a avut niciun control? Până acum nu. Nu. Au fost înțelegători oameni. Da. Dânșii au înțeles că am vorbit cu salariații de atâtea ori, au înțeles că situația este foarte grea și au putut să vină, au venit la serviciu și au așteptat acei bani de rectificare, dar... Ceilalți consilieri care data trecută, precum v-am spus, au părăsit sala asta, votat, deși a fost amendament susținut și de dumnealor în acest sens. Bun, deci dumneavoastră ziceți că sunteți pentru plata salariilor, dar nu decideți doar dumneavoastră. Bineînțeles că nu decid, numai eu. De ce? Depinde doar de mine. Hotărârea aceasta se ia în Consiliul Local cu majoritatea consilierilor să fie de acord. Lucrul ăsta se putea întâmpla deja de la ședința anterioară. Dar primăria are bani pentru a plăti arieratele și salariile? Păi nu are bani. Problema e că o să trebuiască probabil să renunțăm la alte investiții ca să putem să facem treaba asta. Va trebui posibil să treacă o perioadă de timp ca să putem colecta sumele necesare, că deja e vorba de 5 miliarde și ceva și până se desințează efectiv structura, o să mai treacă timp și se vor mai acumula obligații față de salariați, probabil și față de furnizori de servicii. Puteți estima o dată, când ar putea să primească acești oameni banii, să-și primească banii, salariile restante? Nu pot să estimez asta, vă dați seama că sunt prea mulți factori în joc care influențează modul de colectare și disponibilitățile pe care le are primăria. Nu, n-am cum să apreciez asta. Dumneavoastră, de ce credeți că s-a ajuns în această situație?
Precum știți, căminul a funcționat fiind finanțat de la bugetul de stat prin Ministerul Muncii. În 2015 această finanțare a fost sistată, a funcționat în continuare beneficiind de subvenții de la Consiliul Județean și de la Consiliul Local și de la Guvern, în oarecare măsură. Problema este că posibilitățile financiare ale comunității noastre sunt reduse. După legea 17 a asistenței sociale, obligația comunității, a autorității publice locale din Bălcești este de a susține diferențele de cost pentru persoanele care au domiciliu în Bălcești, care sunt beneficiarele serviciilor prestate de cămin. Celelalte primării de unde proveneau oamenii nu s-au implicat, n-au venit cu niciun fel de sprijin financiar și rămăsese totul, tot ce înseamnă costuri în sarcina comunității din Bălcești. Vă dați seama că nu ne putem, nu suntem o comunitate săracă, după cum probabil că știți deja, nu ne putem permite să susținem astfel de costuri în condițiile în care prioritățile pentru comunitatea locală sunt altele. Având în vedere, repet, că decât 5 persoane erau din Bălcești internate acolo. Oamenii de acord n-au absolut nicio lume, dar mi s-a pus sau am rămas în cârcă cu o greutate pe care nu o putem duce noi ca și comunitate locală, ca și oase Bălcești. În ultimii 2 ani nu v-a sprijinit nimeni financiar? Ba da, păi asta am spus că am primit și de la Consiliul Județean sume de bani, am primit ceva și de la Guvern, dar insuficient. Eu nu am acum datele exacte, cifre în față, dacă putem să vorbim de cifre. Dar insuficient.